Șoferii sunt sfătuiți că să conducă cu prudență în această dimineață, căci sunt anunțate condiții dificile de trafic. Meteorologii au emis un cod galben de ceață în aproape jumătate din țară. Despre cum se circulă la această oră pe șoselele din România ne spune domnul Cătălin Bocai de la Centrul Infotrafic. Bună dimineața, mulțumesc că ne sunteți alături. Bună dimineața, vă spun și eu. În primul rând aș dori să vă informez că la această oră traficul rutier se desfășoară îngreunat, dirijat de polițiști, pe drumul național 1, la ieșirea din capitală către Ploiești, mai precis la intersecția cu strada Padina, din pricina unui accident rutier în care au fost implicate 3 autoturisme. În urma evenimentului, o persoană a fost rănită, fiind transportată la spital pentru medicație suplimentară. În zona traficul se desfășoară dirijat, valul de trafic fiind în creștere, circulându-se în coloană pe sensul de ieșire, motiv pentru care le recomandăm șoferilor să circule cu mare atenție și să respecte indicațiile polițiștilor aflați la fluidizare. La această oră, traficul se desfășoară cu dificultate din cauza ceții dense, care a redus vizibilitatea sub 200 de metri și izolat sub 50 de metri pe mai multe artere rutiere din județele Constanța, Ilfov, Iași și Harghita. Fenomenul este întâlnit și pe autostrada A2 București-Constanța, unde ceața a redus vizibilitatea sub 200 de metri, între kilometrii 36, Fundulea Călăraș și 144, localitatea Fetești din județul Ialomița. Din zona kilometrului 144 către Constanța, mai precis până în zona kilometrului 193-195, sunt porțiuni de ceață unde vizibilitatea scade chiar și sub 50 de metri. Pe autostrada A3 București-Ploiești, ceața a redus vizibilitatea sub 100 de metri pe întreg tronsonul. În aceste condiții, le recomandăm pietonilor să traverseze doar prin locurile special amenajate și numai după ce sunt absolut siguri că intenția lor de a traversa a fost observată și de către șoferi, iar pe conducătorii auto îi sfătuim să folosească lumine de ceață, precum și sistemele de iluminare, semnalizare și climatizare de zaburire, să reducă pe cât posibil viteza de deplasare și să circule foarte mare atenție pentru a putea evita orice obstacol. Atât pentru acum, de la Centrul Infotrafic, la revedere!